Salutare! În această prezentare voi vorbi despre elasticitate, un concept fundamental din fizică pe care îl putem transforma într-o lecție transdisciplinară, atractivă și ușor de înțeles pentru elevi. Tema este potrivită pentru integrarea elementelor de știință, matematică, tehnologie, inginerie și artă, oferind elevilor atât înțelegere teoretică cât și experiență practică. Prin această tematică ne-am propus ca elevii să-și dezvolte gândirea științifică, capacitatea de a rezolva probleme, lucrurile în echipă, creativitatea și competențele digitale. Atunci când sărim pe o bandă elastică, aceasta se deformează. Dar ce ar fi dacă aceasta ar rămâne rigidă? Elasticitatea este proprietatea unui material de a se deforma sub acțiunea unei forțe și de a reveni la forma inițială după îndepărtarea acesteia. Deformările pe care le suferă un corp sub acțiunea unei forțe sunt de 3 tipuri: compresie, prin scurtarea în lungime, extensie, creșterea în lungime și îndoire. Deci, conform principiului acțiunii și reacțiunii, asupra corpului se exercită o forță de reacțiune egală și de sens opus cu forța de deformare, care este proporțională cu deformarea produsă și opusă ca sens, sub acțiunea căreia corpul revine la forma inițială, numită forță elastică. Delta L reprezintă deformarea resortului sau comprimare sau alungire, iar K reprezintă constanta de proporționalitate dintre forța elastică și deformare și se numește constantă elastică. Pentru a înțelege mai bine elasticitatea și proprietățile ei, vom urmări un filmuleț care ne demonstrează acest lucru. Tendența forței elastice de deformare, comprimare. Avem nevoie de un resort, un corp paralelipiped din lemn și o suprafață lucioasă. Cum procedăm? Fixăm resortul, așezat pe suprafața lucioasă, la unul dintre capete. Comprimăm resortul cu ajutorul corpului paralelipipedic din lemn. Îl lăsăm liber. Comprimăm resortul din ce în ce mai mult cu ajutorul corpului și apoi îl eliberăm. Ce observăm? Observăm că distanța pe care se deplasează corpul este cu atât mai mare cu cât resortul a fost comprimat mai mult. În urma încetării forței deformatoare, asupra resortului acționează o forță egală cu forța de deformare și opusă ca sens, forța elastică. Această forță determină mișcarea corpului. Forța elastică este direct proporțională cu deformarea și opusă ca sens acesteia. În cazul suspendării unui corp de un resort, acesta se va alungi, iar forța de deformare va fi chiar greutatea corpului suspendat. Dă câteva exemple de astfel de situații. În continuare, vom face o conexiune între tehnologie, inginerie și conceptul de elasticitate. Un exemplu reprezintă roboții elastici, care, spre deosebire de cei rigizi, sunt mult mai flexibili și se adaptează mai ușor la dificultăți imprevizibile. Pot fi folosiți la suprafața Lunii sau a planetei Marte. Pot fi integrați în costumele astronauților și folosiți pentru a ridica obiecte grele. Avantaje ale roboților elastici. Nu au nevoie de electricitate, sunt complet pneumatici, se mișcă prin modificarea presiunii. Pot fi introduși în câmpuri magnetice mari, precum în remeneuri, pot fi folosiți în mine, nu creează daune mediului, adică sunt mai îngăduitori. În general, roboții soft au un orizont de aplicație mult mai extins, pentru că imită mai bine lumea biologică. Elasticitatea este prezentă și în artă, în sculpturi, instalații și aplicații decorative. Diversi artiști din întreaga lume se folosesc de proprietatea elastică a unor materiale, precum plasa împletită sau lână împletită, pentru a crea opere de artă. Instalațiile sunt de obicei imersive.
iar vizitatorii pot să interacționeze cu ele. Pentru final, te îndemn să te gândești și la alte exemple de forțe deformatoare pe care le întâlnești în viața reală.